Povestea Dobrogea este strâns legată de cea a unuia dintre cei mai mari artiști ai literaturii universale, Publius Ovidius Naso. Poetul latin a trăit în exil la Tomis, pe malul pontului Euxin, în urmă cu mai bine de 2 milenii și tot pe aceste meleaguri a trecut în eternitate. Odată cu Ovidiu începe și viața culturală tomitană. Știm că a scris aici Tristele și Ponticele. Ori din acest punct de vedere, cred că istoria literaturii române ar trebui să înceapă cu Ovidius. La câțiva ani de la unirea Dobrogei cu România, prefectul județului Constanța, Remus Opreanu, a luat inițiativa ridicării unei statui a marelui poet pentru a marca latinitatea poporului român. Opera italianului Ettore Ferrari a fost inaugurată într-o zi de marți a anului 1887, pe 18 august, în prezența oficialităților române, iar Opreanu a fost cel care a citit mesajul de sprijin al comunității orașului Sulmona. Localitatea din Italia în care s-a născut Ovidius avea deja o statuie a acestuia, datată în secolul al XV-lea. Pe 30 aprilie 1925, în cadrul unei festivități la care a participat și regele Italiei, Sulmona a ridicat însă la rândul ei o statuie geamănă a lui Ovidius, creată de același Ettore Ferrari. Bineînțeles, cu toții avem în minte imaginea lui Ovidiu îngândurat, așa cum l-a imaginat într-o superbă creație Ettore Ferrari, acum mai bine de 130 de ani. Este un reper în ceea ce privește sculptura monumentală din spațiul românesc și un element identitar al orașelor Constanța și Sulmona. Amintirea lui Ovidius în Dobrogea a fost mereu una vie, iar legende și povești despre prezența sa pe aceste meleaguri, precum cea a insulei ce îi poartă numele, se regăsesc peste tot. În 1930, autoritățile române schimbă denumirile turcești ale localităților dobrogene, iar printre acestea se numără și vechiul sat Canara, care capătă numele de Ovidiu. În 1957, românii și italienii sărbătoresc bimilenarea nașterii lui Ovidius. 11 ani mai târziu, pe 6 iunie 1968, Constanța se înfrățește cu Sulmona, două localități gemene legate prin moștenirea lăsată de marele artist al antichității, dar și prin operele sculptorului Ettore Ferrari. Anul 2017 a marcat bimilenarea morții lui Ovidius, prilej de desfășurarea numeroase evenimente culturale organizate în Italia și România. Cu această ocazie, orașul Ovidiu a fost scena unor manifestări deosebite legate de acest important moment. Un alt motiv este acela că ne dorim și este nevoie să dăm acestei urbe o șansă pentru a-și construi un profil cultural, o anume identitate locală de care n-am fost conștienți generații de-a rândul. Prin două întâlniri oficiale ce au avut loc în localitățile Ovidiu și Sulmona, primarii George Scupra și Ana Maria Casini au semnat actul de înfrățire. Il gemellaggio tra le due comunità ha creato un legame storico che rimarrà per sempre tra le due città. Guardo questo gemellaggio come un recupero di due fratelli, del tempo separati, ma che hanno sempre mantenuto un legame spirituale. Ovidiu este singurul oraș din lume ce poartă numele marelui poet al antichității. Ho sempre pensato che Ovidio non fosse solo di Sulmona, che gli ha dato i natali, ma è anche della Romania, di Tomi e di Roma, che le ha vista la sua vita artistica. Oggi, in nome di Ovidio, le nostre comunità devono portare avanti nel tempo un legame di amicizia su progetti culturali che possano unire sempre più i nostri popoli in nome di Ovidio. În anul 2018, primarul George Scupra ia inițiativa ridicării unui ansamblu statuar numit Poet Ovidiu. Autoritățile locale au decis să ofere această sarcină dificilă unui tânăr artist basarabean, Vladlen Babcinetski, ales să realizeze acest ansamblu chiar în anul în care România sărbătorește centenarul Marii Uniri. Timp de aproape 3 luni am discutat intens cu Vladlen despre concepția și povestea ansamblului statuar. Babcinetski are 35 de ani și este un produs al Universității din Iași. Artist de valoare al noii generații, este din 2005 autor a numeroase opere, busturi și bazoreliefuri expuse în România și în Federația Rusă. Dintre acestea trebuie enumerate statuia lui Ștefan cel Mare și Sfânt din Tomești, Iași, Hiperion și numeroase alte proiecte. În realizarea operelor sale, el folosește proiectul Sector, ce utilizează automat secțiunea de aur în proporționarea compoziției artistice. Carierele de piatră de la Ovidiu au fost de-a lungul mileniilor folosite pentru diverse construcții importante din Dobrogea,
precum cetatea Histria și portul modern Constanța. Din păcate, piatra de aici este însă poroasă și artistul a luat hotărârea să folosească alt tip de material. A ales să lucreze în piatră de viștea din județul Cluj, unde a găsit blocurile de foarte bună calitate de care avea nevoie și pe care le-a obținut cu multă greutate. Întregul proiect a fost demarat în martie 2018. Am avut libertate deplină în ceea ce privește concepția și manifestarea actului creator. A fost cale lungă, cu numeroase provocări și lupte interne, am fost supus la munci grele în soare și praf. Respir însă, uneori, aerul rar al eternității. A lucrat 3 luni la Iași, apoi a venit la Ovidiu pentru a-și continua creația. Cert este că totul a pornit de la entuziasmul și pasiunea cu care mi-a vorbit domnul primar George Scupra despre Ovidiu. Ovidiu poetul, Ovidiu orașul. Optimismul și gândirea pozitivă cu care a fost învăluit acest proiect mi-au dat putere de muncă și energie pentru a aduce personajele în forma de astăzi. Viziunea artistului era să întruchipeze nașterea, opera, dar și moartea poetului prin cele 3 statui. Cu toate că proiectul inițial fusese aprobat în această formă, am dorit și am argumentat sculptorului că schimbarea statuii reprezentând moartea cu cea a iubirii, tema principală a operei ovidiene, este benefică pentru proiect, deoarece monumentul va fi amplasat în imediata vecinătate a sediului primăriei, acolo unde se oficiază cununiile civile. Sculptorul a înțeles și a agreat această idee cu entuziasm și astfel am decis împreună varianta finală a proiectului. Ansamblul monumental este așadar format din 3 statui alegorice. Lucrările comunică între ele în jurul unui ax central, axis mundi, reprezentat aici de soclu, și invită privitorul spre contemplare într-un univers liric încărcat de semnificații. Este o compoziție tridimensională, în spirală, cu Ovidius în plină metamorfoză, iar la baza sa se află personajele alegorice Geneza și Iubirea. Întreg ansamblul este proporționat pe baza proporției de aur, aceasta regăsindu-se atât în compoziția întregului, cât și în cadrul fiecărei lucrări în parte. Iubirea și Ovidiu au făcut inițial parte din același bloc de piatră, cu o greutate totală de 26 de tone și care a fost însă împărțit în 2. În urma actului artistic, cele 2 piese monumentale au ajuns să cântărească 8 tone fiecare. Cea de-a 3-a statuie a ansamblului, Geneza, cântărește 4 tone. La Ovidiu s-a lucrat în vecinătatea Centrului Cultural Elena Roizen, într-un atelier improvizat în aer liber. Întreaga comunitate a participat la lucrări, în special copiii din localitate, care s-au implicat cu multă pasiune în acțiune sub coordonarea artistului. Comunitatea s-a implicat și în acțiunea desfășurată pe 18 noiembrie 2018, când cele 3 statui au fost montate pe soclu, pe locul unei foste fântâni arteziene, în parcul primăriei, numit acum Parcul Poet Ovidiu. Înălțimea monumentului este de 7 metri și 30 de centimetri, în sensul că statuile Ovidiu și Iubirea au câte 3 metri înălțime, iar Geneza 1 metru și 20 de centimetri. Soclul are la rândul său o înălțime de 4 metri și 30 de centimetri, iar cele 3 trepte circulare au câte 60 de centimetri. În viziunea lui Babcinețchi, Ovidius este reprezentat într-un moment de inspirație creatoare, care îl transformă fizic și spiritual. El poartă mantia unei lumi romane ce l-a trimis în exil, iar brațul stâng, cel al inimii, devine la acest moment corp comun cu aripa muzei din care poetul smulge o pană. Această muză îi oferă lui Ovidius inspirația și viziunile de care el are atâta nevoie și cu ajutorul cărora poate crea opere nemuritoare. E greu de spus cine sau ce anume m-a inspirat și m-a făcut să ajung la această formă și viziune de ansamblu. Putem spune că Dumnezeu sau tot ce am cunoscut, ce am asimilat și am transformat prin propria ființă, dând naștere acestei concepții. Îmi doresc ca acest monument să devină un punct de atracție pentru tineri și, de ce nu, chiar de inspirație în viață. Sunt convins că acest ansamblu va deveni un punct de referință al orașului nostru, fiind elementul ce va reprezenta identitatea locală a noastră, a ovidienilor.
28 noiembrie 2018. O zi memorabilă din istoria orașului Ovidiu. Suntem ovidieni. Pornind pe urmele orașului nostru, lăsăm eternității cartea și filmul Ovidiu 100, ce reconstituie 100 de ani din evoluția noastră ca și comunitate în an centenar. O reînviere și totodată o poveste fără sfârșit. Semnat astăzi, 28 noiembrie 2018. Acest mesaj, peste 100 de ani, în 2118, generațiile viitoare, nepoții noștri, probabil că îl vor citi. Mulțumesc! După 2000 de ani, Ovidiu este prezent printre noi, ovidienii. Prin opera sa, prin insula ce-i poartă numele, prin lacul ce inspiră creația. Întruchipat într-un înger sau metamorfozat într-o piatră, Ovidiu este reprezentarea veșniciei.